Suntem la Galeria Romană, înainte de vernisajul expoziției de pictură și grafică a artistului Valentin Scărlătescu, întors după 30 de ani cu o expoziție în România. Ziarul Jurnalul Bucureștiului și agenția de presă Intel News au plăcerea să fie parteneri media ai Galeriei Romane. Ce vedeți în imagine este bannerul mare al expoziției. Pentru Jurnalul Bucureștiului și Intel News, Jurnalul Bucureștiului și Intel News, artistul Valentin Scărlătescu și cei doi proprietari ai Galeriei Romană, Monica Andronic și Emilena. Vreau să vă mulțumesc în numele meu și al partenerei mele, Monica Andronic, în numele Institutului Cultural Român, pentru participarea dumneavoastră numeroasă la acest eveniment. De ce sunt emoționat? Pentru că, în primul rând, sunt copleșit. Suntem copleșiți toți. Suntem copleșiți pentru faptul că unul din vinovații principali ale acestei expoziții este Institutul Cultural Român, căruia îi mulțumim pentru sprijinul acordat acestei expoziții. De ce mai suntem copleșiți? Pentru că, fără lipsă de modestie, risc să fac o afirmație. Suntem în fața unui artist imens român. Un artist imens român și vreau să spun de 3 ori lucrul ăsta. Un artist imens care, în timp de 30 de ani, a lipsit din România. Fizic, dar spiritual nu. Sufletul lui a fost aici. După 30 de ani de zile de viață și activitate în Franța, s-a întors acasă, aici la noi, în România. Pentru început, atât am avut de spus și am să le mulțumesc cei care au venit special din Franța pentru Valentin Scărlătescu să vorbească la această expoziție. Îi dau cuvântul și partenerei mele, Monica Andronic, să spune ceva, după care am să rog frumos pe domnul Pascal Roger Apenzel să spună ceva. Eu nu mai am multe lucruri de completat, sunt în sentimentul de plin al lui Emil. Eu vreau doar să las lucrările să vorbească și feedback-ul va veni de la dumneavoastră și de la toți ceilalți care vom vizita expoziția în următoarea lună. Vreau acum să spună câteva cuvinte cei care au venit special pentru acest eveniment. Cine dorește să înceapă? Domnul Pascal. D'abord, c'est la première fois que je viens à Bucarest. Et tout à l'heure, j'ai été au musée d'art moderne avec Maria, l'une des anciennes conservatrices. Et j'ai compris que je ne pouvais comprendre mon ami Valentin Scărlătescu qu'en venant ici, à Bucarest. Și am înțeles că nu pot să-l înțeleg prietenul pe Valentin Scărlătescu decât venind aici la București. Par exemple, ici, vous n'êtes pas dans une salle d'exposition de galerie. De exemplu, să știți că aici nu vă aflați într-o sală de expoziție a unei galerii. En réalité, même la forme de la pièce l'évoque, nous sommes dans une chapelle. În realitate, după cum evocă și forma încăperii, suntem într-o capelă. Mais nous sommes dans une chapelle d'art. Dar într-o capelă de artă. Ce qui signifie que il peut y avoir aussi bien l'héritage des icônes que de l'art du paysage au XIXe siècle en Roumanie. O capelă a artei, ceea ce înseamnă că putem la fel de bine să găsim moștenirea icoanei, dar și moștenirea peisajului din secolul XIX, de exemplu, din arta românească.
Comment ai-je connu Valentin? Cum l-am cunoscut pe Valentin? À travers son travail autour d'une iconostase tout à fait rare, exceptionnelle et unique au monde. L-am cunoscut cu ocazia muncii pe care a desfășurat-o asupra unui iconostas cu totul special, unic în mod. Le tonnerre. C'est-à-dire la cathédrale roumaine de Paris, E vorba de iconostasul Catedralei Române din Paris, qui elle-même est installée dans une ancienne chapelle construite par l'architecte du roi Charles V. Catedrala însă și instalată într-o capelă construită de arhitectul regelui Carol al V-lea. Qu'ai-je découvert à ce moment-là chez Valentin? Ce am descoperit în momentul acela la Valentin? Que si son cœur est inquiet, heureusement, son regard est toujours celui d'un enchanté. Că, deși inima lui este neliniștită din fericire, privirea lui este mereu cea a cuiva aflat, a unei persoane aflate sub farmec. Tout à l'heure, quand je suis rentré dans le musée, Mai devreme, când am intrat în muzeu, je suis rentré exactement comme ici en haut de l'escalier am intrat ca și aici, urcând niște scări, et je me suis retrouvé comme ici, vous êtes devant Saint-Jean de la Croix, devant un saint qui n'est pas un saint exactement bienveillant, mais un saint du tonnerre de la contemplation. și m-am găsit, m-am aflat, așa cum vă aflați și dumneavoastră aici, în fața Sfântului Ioan al Crucii, un sfânt care nu este tocmai binevoitor, este un sfânt al sunetului și al contemplării. Lorsque j'ai écrit ce qui est l'éditorial du catalogue, j'ai écrit à partir de ma compréhension d'une vision intellectuelle et raisonnable. Când am scris editorialul din catalog, am scris pornind de la înțelegerea mea asupra unei viziuni, une vision qui était intellectuelle et o raisonnable. viziune care era în același timp intelectuală și rațională. Ici, j'ai compris d'où venait ce qu'on peut dire l'expression de Valentin Scălătescu, c'est-à-dire de sa culture totale de l'histoire de la Roumanie. Ajuns aici, am înțeles de fapt de unde venea sursa creatoare a artei lui Valentin, anume din asumarea totală a culturii române. Ça veut dire que cette œuvre-là, elle retrouve ici ses racines, mais qu'elle peut aussi les exporter. C'est-à-dire que jamais Valentin Scălătescu n'a eu une telle exposition en France et il faut que cette exposition soit la mère de la future exposition. Asta înseamnă că opera lui Valentin își găsește aici rădăcinile, dar ea poate la fel de bine să fie exportată. În Franța, Valentin nu a beneficiat niciodată de o asemenea expoziție și sper ca expoziția aceasta de aici să fie mama unor expoziții viitoare în Franța. Il faut savoir que Valentin, avant de venir en France, a été ici professeur, c'est un dessinateur, mais c'est d'abord aussi ce qu'on appelle chez nous en France un muraliste. Trebuie spus că înainte să vină în Franța, pentru că în România, Valentin era profesor, desenator, dar înainte de orice era ceea ce se numește la noi un muralist, adică un artist de artă murală. À l'entrée de cette petite chapelle d'art, comme j'appelle cette salle, vous avez une sculpture. Ce n'est pas une sculpture, ce n'est pas un mur, mais c'est traité quand même justement comme un mur à fresque qui serait à la fois une mémoire de l'histoire, une ruine, et en même temps une œuvre d'aujourd'hui. La intrarea în această cameră arte, cum numește sala aceasta, aveți o sculptură care nu este tocmai o sculptură, nu este niciun zid, dar este tratată ca un zid cu fresce, în care găsiți codificat în același timp moștenirea culturală, dar și artă viitoare. Il faudra surtout que vous regardiez derrière. J'ai demandé tout à l'heure, et ça n'a pas été fait parce que je ne suis pas toujours obéi, que cette œuvre-là soit au milieu de la pièce. J'aimerais qu'on la déplace maintenant. Est-ce qu'on peut la déplacer? Am cerut mai devreme ca Oui. Vous pouvez avoir la gentillesse de la déplacer. Merci. Să fie deplasată aici, dar Après tout, je suis curateur, j'ai le droit de commencer. La urma urmei sunt comisar de expoziție, de ce dreptul meu să... Pascal, on va vous oreiller. Pascal, o să vă ascultăm. Les deux au milieu. Voilà, merci beaucoup. Cele două frumusețe în mijloc. C'est Și très... tu, Madeleine. D'accord.
Oui, traduisez. Dar aceasta înțelegeți tot ce vă înconjoară. En fait, le don qu'a reçu, car ce n'est pas simplement le talent et la compétence, le don qu'a reçu Valentin Scalateșcu, Harul pe care l-a primit Valentin Scalateșcu, pentru că nu vorbim doar despre talent și competență, vorbim despre har, c'est le don de la matière incarnée par l'histoire. este harul materiei încarnate în istorie sau în poveste. J'exerce un métier qui est unique au monde, je suis le seul à l'exercer au monde, le ministère de la Culture en France me l'a donné, je suis expert stratigraphe du patrimoine. Eu exercit o profesie care este unică în lume, sunt de fapt singurii practicant în lume, Ministerul Culturii din Franța mi-a acordat aceasta, sunt expert în stratigrafia patrimoniului cultural. Ce qui signifie que je suis le géologue du bâtiment. Sunt geolog al clădirilor. Et Valentin est le géologue de sa vision. Iar Valentin este geologul propriei viziuni. Tout à l'heure, je lui ai demandé à toucher les œuvres, Mai devreme à les caresser, à les prendre dans mes paumes. Să palpeze opetele, să palpeze opetele, să le atingă, să le iau în mâini, să le mângâie. Merci. Lorsque je regarde Rubens, je sais que c'est un très grand peintre parce qu'il inclut le temps dans l'espace qu'il décrit. Atunci când privesc lucrarea lui Rubens, știu că avem de face cu un foarte mare pictor pentru că include timpul în spațiul pe care îl descrie. Beaucoup d'œuvres aujourd'hui, comme hier, ne sont que de l'espace. Multe lucrări de azi, ca și multe de ieri, nu sunt altceva decât spațiu. Elles ne sont qu'une expression vide de vie. Nu sunt decât expresii lipsite de viață. Valentin Scalateșcu exprime tout à la fois l'espace-temps par la matière, mais aussi par ce qu'il raconte. Pe când Valentin Scalateșcu exprimă în același timp spațiul, timp, prin materie, dar și prin ce povestește, prin poveste. Il prend toujours des sujets qui sont vieux, Alege mereu subiecte vechi, parce que je pense qu'il doit être le frère de Mathusalem. pentru că eu cred că e fratele lui Matusalem. Tout ça peut vous paraître étrange, mais c'est vrai que cette exposition m'aura appris que mon ami est un prophète. Probabil că vă pare straniu ce spun, dar prin expoziția aceasta am aflat că prietenul meu este profet. Nous avons perdu dans l'histoire en général le sens des mythes. MYTHES. Merci. Am pierdut în cursul istoriei simțul mitului. Aujourd'hui, vous êtes entouré du mythe de la barque échouée, de celui qu'il appelle le mendiant, de Saint Jean de la Croix, du cheval égaré dans la forêt. Aici sunteți complet conjurat de mituri, fie că vorbim de barca naufragiată, de calul rătăcit, de Sfântul Ioan al Crucii. Ce qui est extrêmement intéressant, c'est que, est-ce que vous pourriez dire quel est le style de Léonard de Vinci? Non. E ceva foarte interesant. Ați putea spune care este cu adevărat stilul lui Leonardo da Vinci? Nu. De même pour lui. La fel și în cazul lui Valentin. Le style, qu'est-ce que c'est? La mode. Stilul în fond ce e? E modă. Les grands artistes comme Dubuffet, comme Richter, comme Picasso traversent le temps et en fonction du temps s'expriment différemment. Mari artiști ca Dubuffet, ca Richter, ca Picasso traversează timpul și în funcție de moment se exprimă altfel. Mais je pense que l'unité de cette œuvre, c'est d'une part le paysage et le visage, les deux étant très proches puisqu'il s'agit de regarder jusqu'au fond de la réalité, qui n'est jamais imaginaire ici, contrairement à ce qu'on peut penser, jamais imaginaire. Dar cred că ce dă unitatea acestei opere se poate rezuma în binomul peisaj și chip, cele două nefiind separabile, pentru că, de fapt, ele sunt calea care duc la realitate, o realitate care, contrar a ceea ce pare, nu este niciodată imaginată. C'est dans la nuit d'une église byzantine que brillent les bougies et les ors. Et il se trouve que je connais bien Valentin à travers son amour de l'or. În noaptea unei biserici bizantine strălucesc lumânările și aurul și
aurul sau culoarea aurie și eu, iată, îl cunosc foarte bine pe Valentin prin chiar dragostea lui pentru aurii. Tout sujet qui est représenté ici, y compris les paysages, qui se rapproche d'ailleurs, vu son amour de la Bretagne, beaucoup de ce pays mystérieux, car la Bretagne est un pays mystérieux qui lui correspond. Toate operele pe care le vedeți aici, inclusiv peisajele, care redau ținutul acesta misterios care este Bretagne, ținut care de altfel îi se potrivește foarte bine. En fait, tout ce que découvre aujourd'hui Valentin de lui-même, car il ne s'est jamais vu comme il se voit aujourd'hui. Și de fapt tot ce descoperă Valentin astăzi despre el însuși, pentru că în realitate nu s-a văzut niciodată așa cum se vede azi, lui montre que sa vocation est de créer de la contemplation. îi demonstrează că vocația lui este de a crea contemplare. Vous savez, un grand mathématicien, Mandelbrot, a parlé des fractales, c'est-à-dire de la régularité du chaos. Știți, un mare matematician, Mandelbrot, a vorbit despre fractali, anume despre regularitatea haosului. Les cristaux de neige sont un excellent exemple. Cristalele de zăpadă sunt, iată, un exemplu foarte bun. Je vous invite à regarder chaque détail des chaos que nous propose, soit en surimpression, soit en accumulation. Vă propun să priviți fiecare detaliu a haosurilor pe care ni le propune, fie acumulate, fie suprapuse. Que nous propose donc Valentin Cascalatescu. Il me fait penser à un ami qui me dit « Je peins pour qu'enfin nos contemporains arrêtent la course dans laquelle ils se sont lancés. » De altfel, Valentin mă face să mă gândesc la un prieten al meu care spune vitez pentru ca în sfârșit contemporanii noștri să se oprească din alergarea, din goana în care s-au lansat. Puisque les écoles ici sont très importantes, il y a d'excellents professeurs des beaux-arts, cette exposition est aussi un enseignement pour ceux qui dessinent, pour ceux qui travaillent à la plume, pour ceux qui travaillent le lavis, pour ceux qui travaillent l'huile, pour ceux qui travaillent tout matériau. C'est une académie que cette exposition. Pentru că școlile sunt importante aici, există excelenți profesori de arte plastice. Aș vrea să luați expoziția aceasta și ca pe o experiență de învățare pentru tot ce înseamnă creion, peniță, ulei, laviu, manipularea materiei, toate tehnicile. Je voudrais terminer à propos de deux tableaux, de trois tableaux. Les deux tableaux représentant des céréales, des champs de céréales. Voi termina cu o reflecție pe marginea a 3 tablouri que vous allez reconnaître sans que je vous les font les artistes canadiens, c'est-à-dire avec un infini qui finalement rabaisse le ciel et crée des effets qui sont des paysages comme on peut trouver évidemment dans les plaines de l'Est de l'Europe, mais comme nous n'avons pas chez nous, puisque je viens de la France et de la Suisse. Deși Valentin nu a fost niciodată în Canada, procedează cumva în maniera artiștilor peisagiști canadieni care propun orizonturi infinite care coboară cerul și creează imaginea unor fonduri nesfârșite. De bună seamă există în Europa de Est, dar de unde sunt eu nu există, pentru că eu... Ces tableaux de céréales sont des métaphores de l'horizontale. Aceste tablouri cu lanurile de cereale sunt niște metafore ale orizontale. Vous avez certainement vu les 3 peupliers. Ați văzut cu siguranță cei 3 bloci. Nous en parlions tout à l'heure, ce sont les métaphores verticales. Vorbeam mai devreme acelea sunt metafore ale verticale. Je disais tout à l'heure à Valentin, mais ces peupliers, nous avons la même passion pour les peupliers. Le peuplier est un arbre souple qui fait des ombres et des lumières toujours, en même temps. Cu Valentin împart și pasiunea pentru plopi. Plopii sunt niște arbori înalți și supli, care în același timp răspândesc umbre și lumină. Le peuplier accompagne la lumière de l'aube sur un mur, accompagne les clapotis de l'eau. Plopii însoțesc lumina zorilor proiectată pe un zid sau tipocitul apei. Et je disais à Valentin, mais tes peupliers ressemblent à des cyprès. Și spuneam lui Valentin, dar plopii tăi seamănă de fapt cu niște chipari roșii. Il m'a dit, peut-être, je m'en moque. I-a zis, poate, Je ne suis pas botaniste. Nu sunt botanist. Non, je suis simplement un peintre qui propose des peupliers qui ressemblent, vous les regarderez bien, à des rubans, à des flammes, qui en réalité sont une métaphore de la poésie.
Eu nu sunt botanist, eu sunt doar un pictor care propune niște plopi care seamănă cu panglici, care seamănă cu flăcări și care în fond sunt niște metafore ale poeziei. Et là, je vais abandonner un instant le micro. J'ai à la main un livre. Il se trouve que je ne devrais pas être parmi vous, car j'ai failli être dans le massacre du Bataclan à Paris, et que c'est un miracle que je sois là. Voi abandona microfonul la momentul o carte, dar înainte trebuie să vă spun că aproape că n-am fost astăzi printre dumneavoastră, pentru că sunt printre cei care au putut să moară la Bataclan. E un miracol că am supraviețuit. Et j'ai dédié un livre à Paris pour redonner à Paris ses enchantements. Și am scris o carte dedicată Parisului ca să-i redau cumva vraja. Que j'ai appelé le Mercure de Paris, car Valentin et moi, nous sommes Mercure, c'est-à-dire les disciples du Dieu des artistes, des voyageurs. Și am numit volumul acesta Mercur din Paris, pentru că și eu și Valentin suntem discipoli ai zeului Mercur, zeu al artiștilor și al călătorilor. En réalité, je ne vais pas abandonner le micro et je vais vous lire simplement Ba nu o să abandonez microfonul, o să vă citesc pur și simplu. ma manière à moi de vous dire merci d'avoir écouté. E felul meu de a vă spune mulțumesc că m-ați ascultat. En écrivant, Ca scriitor, je baisse la voix, cobor vocea, apprenant le murmure învățând murmurul, jusqu'au presque silence. până când se lasă aproape liniște. Et cette confusion Și confuzia aceasta qui me fait bafouiller, qui me fait hésiter, care mă face să ezit. et jamais terminer la prière Rugăciunea îmi se termină niciodată. par laquelle j'appelle Rugăciunea prin care chem, en oubliant les langues. uitând numele. Merci. Părerea dânsului despre Valentin Scanănescu și opera lui. Rassurez-vous, je ne vais pas parler longtemps. Parce que j'ai fait la connaissance de Valentin très récemment. Vă faceți grijă, eu nu voi vorbi mult, pentru că eu am făcut cunoștință cu Valentin de curând. Et quand j'ai vu ces tableaux, j'ai été très frappé parce que chacun d'eux, j'ai trouvé très puissant. Când i-am văzut lucrările, am fost interpelat de faptul că fiecare dintre tablouri împăra extrem de puternic. Et il m'a parlé d'un grand ami critique d'art, Pierre Vestani, Mi-a vorbit despre un mare prieten critic de artă, Pierre Vestani, qui lui avait dit « Continue à peindre des icônes ». care i-a spus continuă să pictezi icoane. Et Pierre était un grand ami à moi. Pierre era prieten bun cu mine. Et c'est ce qui m'a donné la liberté de dire à Valentin, surtout arrête de peindre des icônes. Și asta e ce mi-a dat libertatea să-i spun lui Valentin, mai ales încetează să pictezi icoane. Parce que le sentiment religieux qui sort de ces tableaux quand il peint la nature est pour moi encore plus fort. Pentru că sentimentul religios care se degajă din lucrările lui în care înfățișează natura este pentru mine și mai puternic. Au nom des images religieuses, les gens s'entretuent à notre époque. În numele imaginilor religioase, oamenii se ucid în epoca noastră. Il y a un sentiment de communion avec la nature que je ressens en voyant les œuvres de Valentin. Există un sentiment de comuniune cu natura pe care îl simt atunci când privesc lucrările lui Valentin. Et pour moi, c'est un facteur de paix. Donc, c'est un facteur de paix. Și pentru mine el este un făcător de pace. Merci beaucoup. Avem nevoie de asta. Merci. Je m'exprime d'abord en français, puisqu'il y a deux invités qui viennent de Paris spécialement pour cette exposition. Alors, je remercie infiniment Pascal, qui n'est pas simplement un homme sensible, mais il est sensible dans la poésie. Il est poète. Voi începe întâi în franceză pentru că avem oaspeți veniți din Franța și care nu mă vor înțelege altfel. Îi mulțumesc înainte de toate lui Pascal, un om foarte sensibil, care este de fapt un poet. Qui s'adresse avec la même force de simplicité au roi et au mendiant. Care se adresează cu aceeași forță și simplitate regelui și cerșetorului.
c'est une personnalité en France. E o personalitate în Franța. Je le remercie de nouveau pour sa présence. Îi mulțumesc din nou pentru prezență. Je remercie également Amar qu'il a dit, je l'ai connu récemment à Turquie, avec lequel on a tout de suite senti un fluide qui passe en regardant le travail que j'ai fait. Mulțumesc egalmente și celuilalt invitat, pe care, așa cum spunea, l-am cunoscut de puțină vreme, dar cu care am simțit imediat fluidul, un fluid pârgând între el și operele mele. Que j'avais beaucoup d'émotions en lui montrant mon travail, puisqu'en France, depuis 30 ans, je n'ai presque jamais montré mon travail à ce rythme-là. Deși trebuie să recunosc că am avut emoții mari să-i arăt operele mele, pentru că în Franța, în 30 de ani, niciodată operele mele n-au fost arătate într-un ritm atât de alert. Quoique j'ai exposé, j'ai fait des expositions personnelles à diverses villes, à Paris, mais ce n'était pas suivi, jamais suivi, puisque je ne vis pas de ça. Je vis en faisant la conservation et restauration pour les monuments historiques. Am expus, firește, am avut numeroase expoziții personale, inclusiv la Paris, dar ele nu au avut neapărat o continuitate, pentru că eu trăiesc din asta. Îmi câștig pâinea ca restaurator de monumente istorice. Mais dans même temps, je vis de ça, puisque c'est un bouée de sauvetage. Dar în același timp trăiesc din asta, pentru că pentru mine este un colar de salvare, asta. Voilà, donc je vous remercie à vous qui êtes présents ici. Je ne m'attendais pas à cette générosité aussi de la part des propriétaires de la galerie. S'il te plaît. Oui, parce que ce qui m'a beaucoup plu dans le travail de Valentin, Ce mi-a plăcut mie cel mai mult la lucrările lui Valentin, c'est qu'il a travaillé à quelque chose de très précis et il a gardé sa peinture personnelle fraîche. este că lucrând în mod curent într-un domeniu foarte precis, i-a permis să-și păstreze pictura personală proaspătă. Parce que j'avais fait une association d'artistes qui s'appelait le chef-d'œuvre inconnu. Une association d'artistes qui s'appelait le chef-d'œuvre inconnu. Am fondat o asociație de artiști numită Capodopera Necunoscută. Parce que, par exemple, on connaît Miles Davis comme un trompettiste, mais on ne sait pas qu'il est un très bon peintre. Pentru că, de exemplu, știm despre cunoaștem pe Miles Davis ca trompetist, dar nu se știe că este și un foarte bun pictor. Ou bien il y a eu un chanteur qui s'appelait Nino Ferrer, qui était peintre et qui n'a jamais exposé aucun de ses tableaux. Sau cântărețul Nino Ferrer, care era și pictor și care nu și-a expus niciodată nicio lucrare. Donc, ce que je voulais dire, c'est faire attention à ce deuxième talent. Il ne faut pas mépriser un de talent par rapport à l'autre. Iată, trebuie să avem grijă cu al doilea talent, să nu disprețuim niciodată un talent față de un altul. Oui, merci Marc pour ce que vous avez remarqué. Am avut șansa să fiu înconjurat de cei doi invitați care mi-au făcut într-adevăr onoare să vină până aici, să vorbească despre lucruri care fac. Nu sunt obișnuit. Pentru că am expus în România cu grupul Prolog. Mulțumesc lui Horea Paștina, Mihai Sârgulescu, care nu m-a uitat, lui Paul Gerasim, care nu mai este printre noi, în primul rând, dar cu care n-am întrerupt funcțiile de atâta vreme. Din contră, le-am construit mai mult în ultimii ani, ceea ce m-a ajutat să integrez și să fac această expoziție. În primul rând este datorită lui Paul Gerasim. Dar în istoria sa mică, recentă, pe Paul am cunoscut prin Horea Paștina, un artist foarte cunoscut astăzi în România. Sigur, sunt multe de spus, așa cum a spus Marc, am aproape două profesii, fac pictură, dar fac și restaurare. Conservare, restaurare în țara aceea.
lucrurile m-au ajutat. Am învățat din restaurare și pictura care o fac m-a ajutat în restaurare. Să înțeleg mai bine, așa pe scurt, în legătură cu mica mea istorie, începând din România și parcursul în Franța și revenirea acum aici cu această expoziție. Vă mulțumesc!